4 years, but eventually stopped at 48 months last year as a consequence of disease progression in his liver. And the question is, what would be today the next step in approaching and treating the patient? So unfortunately, most of our patients will eventually progress, all of them, after a median time of about 11 months on a TKI in good intermediate risk, and about 6 months poor risk treated with Toricel. And we have today 2 FDA-approved second-line therapies, axitinib, a second-line generation with a level of recommendation 1A per the ESMO guidelines, and everolimus, an mTOR inhibitor with a level of recommendation of 2B. You all well know the RECORD-1 trial, which led to the approval of everolimus. So they took patients that progressed on a prior therapy with a TKI on a 2-to-1 randomization, placebo versus everolimus. Many of the patients had more than 1 prior line, so this wasn't a pure second-line therapy. And the PFS was significantly better with everolimus, almost 5 months versus placebo less than 2 months. The overall survival was the same in the range of 15 months, probably because of subsequent therapies, crossover, etc. And there was almost no response with either everolimus or the placebo. So the major benefit with an mTOR inhibitor is a stable disease. And you can see that there was a benefit both in patients that were treated in pure second line or as or a third line. Axitinib is an orally potent and selective second-generation VEGF TKI. You can see here the different TKIs. So we have the sunitinib and the pazopanib, the first generation, and you can see that the tivozanib and the axitinib are much potent. So the lower, then the more potent is the drug, and the reason is that axitinib has a more specificity to the ATP pocket. It optimized fit into the deep pocket of the ATP of the VEGF receptor. And it was approved by the FDA for advanced treatment line of RCC due to the AXIS trial showing for the first time the advantage of one targeted therapy over another. So just briefly review, the next speaker will talk about the AXIS trial. So it was axitinib versus sorafenib, axitinib 5 milligrams twice a day with a titration like we usually do, up to 10 milligrams versus sorafenib 400 milligrams twice a day. More than 50% of the patient got sunitinib. Other comments about the AXIS trial. So there is a very impressive response rate in the second-line setting, 20%, actually a bit more than 20% with axitinib versus 9% with sorafenib. And just to remind you, almost no response with an mTOR inhibitor, and this is the second-line setting. And there is a clinical benefit in the majority of patients. The VEGF receptor is a predominant mechanism, probably through the entire course. So only about 20% of the patient had disease progression as best response, both with sorafenib and axitinib. This is in contrast to the everolimus trial, in which a third of the patient will not respond to an mTOR and will have progressive disease as the best response. There was no overall survival benefit, which in general is hard to show in nowadays trials because of subsequent therapies, etc. We might have a way to try and identify patients which will benefit from second-line VEGF, axitinib. So Dr. Rini's data published, reported in last year, ASCO GU 2012. So patients that responded to sunitinib for 9 months or more, which is actually more than 50% of our patients with nowadays data, responded to axitinib by more than half a year. And the recent update of the overall survival in the Lancet Oncology, you can see the impressive overall survival with both drugs, both the VEGF TKIs, axitinib, almost 2 years survival in patients that responded to sunitinib for more than 10 months, and this is the second-line setting. So we may have a niche of patients that we can identify that will benefit from continuation of a VEGF receptor TKI in the second-line setting.
I'm not going to review the toxicity in details. However, most of axitinib-associated adverse events are manageable, and treatment discontinuation is in the range of about 4%, which is less than the other TKIs in the range of 10 to 20%, depending on the TKI. Just briefly, some second-line data. We have a trial that was reported in last year, ESMO, the INTROSEC trial of an mTOR, temsirolimus, versus a VEGF TKI, sorafenib, in the second-line setting. So this is the first trial to try and compare the two mechanisms in the second-line setting, patient that progress on first-line therapy with sunitinib. So the PFS was pretty the same in the range of 4 months. However, there is a significant better overall survival with sorafenib versus Toricel, 4 months difference between the two agents. So in terms of sequencing, this trial may indicate that back-to-back VEGF inhibition may be a more effective approach in the second-line setting, and the VEGF receptor may be a predominant mechanism also in the second-line setting, and the drugs that inhibit the VEGF pathway may be a better option than an mTOR in the second-line setting after progression on a first-line VEGF TKI. Point to consider when you choose a second-line setting. So I'm asking myself, does the patient need a response? Like a patient with multiple lung metastasis and hypoxia and liver metastasis. So definitely a 20% response rate is attractive in this kind of patient. What was the progression-free survival of the first-line TKI in the range of 8-9 months or more? And then, of course, the toxicity profile, and these are points to consider when choosing a VEGF TKI versus an mTOR. So just briefly back to the patient, 72-year-old man, progressed after 4 years on sunitinib and has now lung, liver, and bone metastases. So axitinib 5 milligrams twice a day was started in August 2012. And at present, 14 months after the commencement of axitinib, there is radiologic evidence of reduction in his liver disease, and the patient feels overall well with pretty minor toxicity. Now, this patient is on targeted therapies for more than 5 years. So look at the tremendous significant change of the natural history of the disease versus the interferon era. So we have a patient that during the interferon era, patient with intermediate risk, like our patient, the median survival was 14 months. And now we have a patient with more than 5 years on TKIs and is still alive. So just in conclusion, options in the first-line therapy, no data, level 1 data for non-clear cell histology. Options are sunitinib, sorafenib, or Toricel. Poor risk, options are Toricel or sunitinib. And for clear cell, low intermediate risk, the majority of our patients, you can use either sunitinib or pazopanib. In selected patients, sorafenib or high-dose IL-2. Treatment selection should be based on the following consideration. What's your primary goal? Quality of life or efficacy? So again, in the majority of patients that I meet in the clinic, efficacy is my primary treatment goal, and then I usually choose sunitinib as my treatment of choice. What's the medical status of the patient, fit versus fragile, and how do you interpret the clinical data? This is especially important for non-inferiority studies, and we talked about the upper bound of the hazard ratio. So what is the risk? What is the worst outcome that you are willing to accept regarding a new therapy versus a standard of care? And for the second-line setting, FDA-approved everolimus axitinib. Axitinib has a higher level of recommendation per the ESMO guidelines versus everolimus, longer post-sunitinib PFS, and more than 10 times higher response rate. But the points to consider is, does the patient need a response? What's the progression-free survival of the first-line TKI, and the toxicity profile? Thank you very much. Was asking me why you give me not sunitinib free of money, because I read on internet and so on. So, with Mr. Petak, what kind of genetic testing have we to look better to from Lippel-Lindau gene on
VEGF receptor closer to select, because as if the company is not interested in giving sunitinib, even if the patients have to respond if we select it better. Can we speak about such selection between papillary cell cancer? Because this real patient was operated the third time for metastasis and so on, and she tried to buy, but only for 2 months because it's expensive. And I said, I agree if you buy, because all official protocols are only, and we are speaking only about clear cell, renal cell carcinoma, metastatic. So this is the question, how to manage this non-clear cell, inclusively with sunitinib. Today I use usually for good intermediate risk sunitinib, and for poor risk I would use Toricel. We're going to report it for next year, ASCO. In patients with papillary, they do worse than clear cell, definitely you're right. So resection of the metastases, even more than 1, 2, 3 metastases is what I usually try to do. But if I cannot, then again, about a third of the patient, according to our data of about 72 patients with papillary international data, a third of the patient will respond to Sutent for more than 10 months, which is pretty the same as clear. So these clear cell, these are mainly good risk, and we have some data to suggest that the neutrophil to lymphocyte ratio, a new prognostic factor that was recently reported, if it's less than 3, then it might improve the outcome of the patient. So we're going to report this regarding papillary, but most of the patients will respond less than clear cell. I have, excuse me, another question related to the out of protocol, not 4-2, but 2-1, because it was a very nice presentation of Professor Smidinger here in Romania, and when she exposed her experience, I immediately added, why not 2 days with 1 day, 2 days, 1 day, because it is resembling to metronomic therapy, because you showed very nicely that the imagistic had to be done in the last day of 28 days, not in the last day of the 2 weeks off. So we have arguments to observe that during the pause, the tumor will progress. So what do you think about out of protocol, 2 to 1 day, instead of 2 to 1 week? Because it's out of protocol also, 2 to 1 week, but the experience show it's working. Yeah. I mean, I don't have any personal experience with the 2 days, 1 day schedule. Somebody had to be the first. I You was do the see, first to try 2 weeks with 1, out of protocol. Yeah. So very congratulations. Yeah. What do you I mean, think about this prolongation? It's not only theoretically, because some patients stop the treatment because of side effect, or we offer 37, it is also toxic, we go down, and you showed that the response rate is modest. Right. I mean, I do have selected patients, but again, this is a clearly not registered schedule, not approved, and don't state me, but I have very few patients that on the 2 to 1, when they have significant toxicity, then they try, you know, like 5 days, 2 days, very few selected patients. So I did this, but, you know, in a very small group of patients, and some of them do well, but I usually use either the 42 or the 2 to 1. Okay, you already respond. 5 days to 2 days, so the ice is broken. Yeah, Thank you very it's much. really not Out of protocol, of course. Selected patients. Thank you very much. Prima prezentare este cancerul mamar metastatic și este un subiect care rămâne o continuă provocare pentru toți oncologii. Deciziile terapeutice pentru cancerul mamar metastatic. Aceste decizii terapeutice sunt luate în funcție de boală, pe de o parte, iar pe de altă parte sunt legate de pacient. Depind de intervalul liber de boală. Se știe că un interval liber de boală de lungă durată pentru paciente are un prognostic mai bun, cu metastaze osoase care apar mai târziu și care au un prognostic mai bun față de metastazele viscerale, un interval liber de boală scurt care duce la progresia bolii și la deces. De aceea trebuie să luăm în considerare tratamentele anterioare, adjuvante și neadjuvante, și de asemenea factorii biologici care depind de tumoră, receptorii hormonali, Ki67, HER2, mărimea tumorii,
numărul de metastaze și locul acestora, necesitatea de a controla imediat boala și simptomele pacientului pe de o parte, iar pe de altă parte, toate acestea depind și de situația pacientului, și anume de preferința pacientului, de vârsta biologică reală a pacientului, de statusul menopausal, pentru care tratamentele sunt diferite pentru pacientele în premenopauză și pentru cele în postmenopauză, de comorbiditățile pacientului, de afecțiunile cardiace, de statusul de performanță, de factorii fiziologici, socioeconomici și psihologici și, nu în ultimă instanță, de țara în care trăiește pacientul și de metodele de tratament de care dispune oncologul. Intervalul liber de boală, așa cum spuneam, este foarte important pentru că dacă este scurt, boala este agresivă, dacă este lung, prognosticul este mai bun, de comorbiditățile care ne vor face să alegem un tratament adecvat pentru aceste paciente. Care sunt principalele obiective ale cancerului mamar metastatic? În primul rând, prelungirea supraviețuirii generale, care este desideratul tuturor companiilor și a noilor molecule care se lansează pe piață, pentru că necesită aprobare numai pacientele care se pare că aceste molecule determină o creștere a supraviețuirii generale. De asemenea, prelungirea supraviețuirii fără progresie a pacientelor, reducerea simptomelor bolii printr-un tratament adecvat și, nu în ultimul rând, o îmbunătățire a calității vieții, care este deosebit de importantă pentru toate categoriile de paciente, dar mai ales pentru pacientele cu cancer mamar metastatic, ale căror tratamente de lungă durată a efectelor secundare se regăsesc în calitatea vieții acestor paciente. În ceea ce privește balanța și echilibru în tratamentul cancerului mamar metastatic, este dat în primul rând, pe de o parte, de activitatea medicamentelor, activitatea tratamentelor combinate, care au mecanisme de acțiune diferite, și, pe de altă parte, mecanismele de rezistență care apar mai târziu, având în vedere acțiunea lor non-cross resistant, ceea ce determină o îmbunătățire a calității, a intervalului până la progresia bolii, pe de o parte, iar pe de altă parte, profilul de siguranță cu efectele secundare ale tratamentelor pentru aceste paciente. Care este obiectivul practic? Nu este o boală curativă, este o boală pe care ne dorim să devină cronică. Un obiectiv este extinderea supraviețuirii, așa cum spuneam, calitatea vieții, iar calitatea vieții este reflectată pe de-o parte de simptomele pe care pacientul le are determinate de boală, iar pe de altă parte de efectele secundare și toxicitatea dată de tratament. Orice cancer de sân are o anumită istorie naturală, care poate fi de mai lungă durată sau de scurtă durată, dar care până la urmă va determina progresia și decesul acestor paciente. Se știe că tumorile sânului sunt foarte heterogene, de aceea modul lor de tratament și de evoluție este foarte diferit, iar nu toate regimurile de chimioterapie sunt la fel de toxice. Care este rolul pe care îl are tratamentul cancerului mamar metastatic? Există foarte multe studii care au arătat că prelungirea chimioterapiei până la progresia bolii sau până la o toxicitate inacceptabilă determină o creștere a timpului până la progresia bolii și a supraviețuirii generale. Primele trialuri au fost publicate de Căuț în 87 și diferite scheme de chimioterapie au fost administrate cu doxorubicin 3-6 cicluri sau FEC, tamoxifen 6 luni, versus aceleași scheme de chimioterapie care au fost administrate până la progresia bolii sau până la toxicitate inacceptabilă pentru paciente. S-a dovedit că timpul până la progresia bolii a fost îmbunătățit și supraviețuirea generală și, așa cum a fost publicat în NEWS, 9,4 luni până la progresia bolii față de 6 administrări de 3 luni, iar supraviețuirea generală a fost de asemenea mai bună pentru aceste paciente. Mai departe, acestea sunt cele mai bune rezultate care sunt prezentate în ceea ce privește timpul până la progresie și supraviețuirea generală pentru aceste paciente. Alexandra Genari a publicat în 2011 o meta-analiză cu 11 trialuri, din care 6 trialuri au folosit un singur design, adică o chimioterapie standard, în care s-au administrat între 3 și 8 cicluri de chimioterapie,
față de o chimioterapie de mentenanță care a fost administrată pe lungă durată, între 6 cicluri și până la progresia bolii sau până la toxicitate inacceptabilă din partea pacientei. Pacientele au primit aceleași chimioterapie pe bază de antracicline, unele dintre ele 3 cicluri, după care au fost urmate de CMF, ca și chimioterapie de întreținere, față de chimioterapia standard de 6 antracicline sau 8 antracicline sau pentru ele s-au administrat până la progresia bolii. Care au fost rezultatele? În ceea ce privește intervalul sau supraviețuirea fără progresie, a fost evident mai bună pentru pacientele care au primit un număr mai mare de cicluri de chimioterapie decât pentru cele care au primit un număr standard. În toate studiile, mai puțin în Harris, dar în toate studiile, supraviețuirea fără progresie a fost mai mare pentru pacientele cu un număr mare de cicluri de chimioterapie. Deci, evident, chimioterapia prelungită a dus la întârzierea progresiei bolii și implicit schimbarea liniei de chimioterapie, a doua, a treia și apoi apariția decesului. De asemenea, în ceea ce privește supraviețuirea generală, pentru această meta-analiză de 11 trialuri, au fost evident mai bune pentru pacientele care au primit o chimioterapie de lungă durată decât pentru pacientele care au primit o chimioterapie standard între 3 și 6 cicluri, așa cum spuneam. Este mai puțin evidentă supraviețuirea generală decât supraviețuirea fără progresia bolii pentru aceste trialuri, dar este la fel de importantă pentru paciente creșterea supraviețuirii. A scăzut rata mortalității cu 9% pentru aceste paciente, ceea ce reprezintă un beneficiu pentru toate aceste paciente care au făcut chimioterapie de lungă durată. Peste 2200 paciente au fost recrutate în aceste studii. De-a lungul timpului, chimioterapiile, noile tratamente, au îmbunătățit supraviețuirea de-a lungul timpului și prima linie verde din anii 74, după care la fiecare cincinal a adus contribuții, pe de o parte tratamentele țintite, dar pe de altă parte cred că și deciziile terapeutice corecte luate pentru pacienții din ultimii ani au dus la creșterea supraviețuirii în anii 2000 pentru aceste paciente. Și de asemenea tratamentele noi și moleculele noi care au fost administrate în aceste trialuri. Un exemplu este cel al lui Hearn, care a publicat în 93, care a fost rolul doxorubicinei în adăugarea în chimioterapie pentru pacientele cu cancer de sân. Pacientele care nu au primit scheme de chimioterapie pe bază de doxorubicin au avut o supraviețuire mai mică, iar diferența a fost semnificativă statistic și beneficiul pe care l-au avut pacientele care au primit scheme pe bază de doxorubicin a fost evident. De asemenea, în intervalul până la eșec, adăugarea doxorubicinei în brațele de tratament și în schemele de tratament pentru aceste paciente a fost evident un beneficiu semnificativ statistic decât pentru pacientele care nu au primit doxorubicin. Acesta este un exemplu de îmbunătățire de tratament semnificative statistici pentru foarte multe paciente. În panelul din 2009, panelul a considerat că chimioterapia neoadjuvantă în cancerul de sân ar trebui să fie administrată pe bază de antracicline și de taxani, iar pentru pacienții care sunt HER2 pozitivi, de asemenea să conțină trastuzumab. Această decizie pentru tratamentul neoadjuvant ar trebui luată în considerare și ar trebui aceleași criterii să le folosim și pentru tratamentele adjuvante. Ce este răspunsul complet patologic? Reprezintă lipsa sau absența celulelor tumorale la nivelul sânului, dar și la nivelul ganglionilor axilari. Există scheme diferite de chimioterapie care dau rate diferite de răspuns complet patologic. Desigur, răspunsul complet patologic este dezideratul pentru toate chimioterapiile neoadjuvante, pentru că știm foarte bine că este corelat cu o creștere a ratei de tratamente conservative și, de asemenea, cu intervalul liber de boală și supraviețuirea generală pentru aceste paciente. În general, antraciclinele dau o rată de răspuns cuprinsă între 6 și 15%, iar prin adăugarea taxanilor neoadjuvante, rata de răspuns a crescut la 30% pentru aceste paciente, iar pentru pacientele HER2 pozitive, adăugarea trastuzumabului în tratamentele neoadjuvante a crescut dramatic, aș putea spune, rata răspunsului complet patologic la 65%. O rată de răspuns completă este modestă pentru hormonoterapia neoadjuvantă.
Acesta este răspunsul complet patologic în studiile publicate de Cochrane în 2002 și mai târziu Mazzuni, în care pacientele cu răspuns complet cu carcinom intraductal rezidual au un prognostic similar cu cele care nu au relivat de carcinom ductal in situ, dar care este net superior față de pacientele care au boală reziduală. Boală reziduală, probabilitate de recidivă mare, supraviețuire scăzută. Dar ce se întâmplă după chimioterapia neoajuvantă sistemică? Majoritatea pacienților nu au răspuns complet patologic și au un risc mare de recidivă. Acești pacienți, prin definiție, sunt rezistenți la chimioterapie, deși majoritatea dintre ei, dacă nu toți pacienții, au primit neoadjuvant, antracicline, agenți alchilanți, taxani, deci un tratament standard și fără rezistență încrucișată. Datele moderne și ghidurile actuale nu recomandă un alt tratament standard față de tratamentul standard administrat inițial, o altă chimioterapie adjuvantă, deci o chimioterapie adjuvantă secundară pentru pacientele cu boală reziduală. Deci nu este recomandată de rutină, iar studiile vor arăta dacă o altă chimioterapie administrată după prezența unei boli reziduale după chimioterapie aduce beneficiu și ce chimioterapie. Se știe că răspunsul complet patologic după chimioterapie neajuvantă este corelat cu intervalul liber de boală pentru paciente și cu supraviețuirea generală și acest lucru a fost demonstrat în NCIBP 27. Pacientele cu răspuns complet patologic, cu toată chimioterapia administrată înainte de operație, au avut cu răspuns complet patologic, au avut un foarte bun prognostic față de pacientele cu boală reziduală. Și se pare că administrarea chimioterapiei după operație, cele 4 cicluri de taxoter care s-au administrat pentru pacientele operate după primele 4 cicluri de antracicline ori 4, nu a adus beneficiu pentru aceste paciente în acest studiu. Care este atitudinea și ce trebuie să facem pentru boala minimă reziduală pentru pacientele operate după chimioterapie neoadjuvantă? În primul rând, un studiu european publicat de Iani referitor la celule tumorale diseminate